Salutare, pașilor, și bine m-am găsit la un episod de Minecraft Survival. Da, am făcut eu ceva pe aici. Da, și să nu uitați să apăsați butonul de like. Chebai. O să pun un nume. Chiar nu știu când, dar pot să-i pun un nume. Asta e clar. Bun. Ce am făcut eu aici? Asta. Bun, shield. Nu foarte multe lucruri. Bun. Și știu și ce vreau să fac în episodul de azi. Pe mai întâi am trebuit să abia. Bun. Sabia asta? Nu. Eu zic pac 15. Sper că e. Să mă aud și eu cât de cât. Pac. Bun. Chiar am văzut un cal aici. Drăguț. Va trebui să-l sacrificăm pentru calul nostru. L-am sacrificat degeaba. Mersi frumos. Trebuie să fac o de-aia, cum se numește, mă? O șa pentru cal. Și îmi trebuie leather. Da, cred că virgulă cai îmi dau leather. Oare oile îmi dau? Știu că erau niște oi pe aici. Când am vrut să fac eu pat, parcă. Dar după am lăsat o baltă. Pentru că nici măcar nu știu când e zi sau noapte. Tot pare la fel pe aici. E înconjurat de bedrock. Sau mă, știu cum să fac. Dacă îmi scot ăsta, cred că îmi dau seama. Nope. Pac. Eram sigur? Sunt chiar multe. Nu, asta îmi trebuie. Dă-mi leather. Nu-mi pasă de wool, frate. Pe aia nu mai omor că poate rămân fără oi pe hartă. Nu e chiar extrem de mare hartă și... Cream că e mini wide. Haide mă, în episodul de azi, sau nu știu chiar dacă în episodul ăsta voi reuși, voi vrea să mai fac și încă ceva. Adică să mă duc în mine și să caut diamond. Văd că sunt multe oi. Hai să o omor pe asta, că poate. Bă, e enervant! De ce nu-mi dați leather? Asta e tot ce vreau. Cred că e seara. Cred. Nu știu sigur. Pac. Bun, asta. 12 wool! N-am ce să fac cu el, așa că... Pac. Cred că pot să fac pat. Parcă îmi trebuia și lemn. 1. Cum era, mă? Așa? Cum e? Jur că nu mai știu. Deci mă jur că nu mai știu cum să fac un pat. Uite-l.
Îmi trebuie așa și lemn. Așa. Ok. Pac. Și pac. Pac. White bed. Ok. Întrebarea unde o să-l pun. Cred că așa o să-l pun. Nu, dar n-am mai vrut. Doar pe versiunea asta cred că e de asta pat colorat și bine la mine e non-color. Dar, na. Pac, pac, pac. Ah, și mai trebuie să fac. Mai vreau, nu că mai trebuie. Bun, deci îmi trebuie așa și așa. Pac, pac. A. Pac, pac, bun. În primul rând vreau ușă de asta. Ok, dăm 3. Pac, pac. Tai. Bun. Pac, nu mai bine. Și aici. Nu, prea aproape. Ce face? Ei! Ce? Așa. Pac, pac, pac. Am dat mai mult așa, parcă. Asta nu, oricum, nu-mi place în niciun fel. Nu-mi place aia. Nu știu ce. Pac. De ce am play, nu știu. Bun. Uf. Leather. Nu. O să fac, uite, așa. Fac și o să mai vreau să fac ceva. Așa. Perfect. Bă, dar dacă mi omoară calul. Dacă o să-mi omoare calul, ori o să fac rost de altul off camera, ori... Ok. Ori, nu știu. Ori cred că o să mi-l dau de pe game mode, pentru că nu mai am chef să caut altul. N-a fost deloc distractiv. Când a trebuit să-l duc peste tot să... Hello? Fiți iar, neamă! M-am speriat, cream că mi-a dat cu poison, dar cu ce mi-a dat? A, slone. A, dar pot să facem tot. Bă, deci dacă îmi dați în cal... Aoleu, mă enervează cu râsul tău. Nu mai duceți. A, mori. Bă, dacă... Oh! Închide ușa. Bun. Gold, doamne. Bă, că ăsta îmi trebuie. Și vreau și să-mi fac o armură. Nu știu dacă chiar cel mai bun plan de-al meu să-mi fac o armură, dar... Na. Aia nu-l găsesc des. Și îmi trebuie un arc. Adică trebuie să omor păjanjeni. Era să zic păganjeni. Mă, vină în coate, crezi șmecher, te crezi șmecher. Păi nu ești. Hai, mori mai repede. Așa, în sfârșit. Bun. Încă câțiva mai trebuie să omor. Nu-mi pasă de tine. Băi! Hai că tu poate îmi dai săgeți. Și tu ești folositor într-un fel. Mamă, dar ce bine trage. Apără. Bă, nu mă apără. A, uite cum mă apără. Ei! Bloc. Nu. A, nu pot să dau bloc aici. Creeper. Du-te la ăla. Mamă. Wait. Mamă. Stai, frate, că-mi trebuie armură și tot. Nu o să mă mai joc cu Creeper-ul.
Acum am dai tu poison, a? Fac. Nouă! Bă, fiți iar! Mori azi! De ce trebuia eu să dau pe easy, a? De ce mori atât de greu? Câte viață ai? Mai îmi dai tu nimic? Bă! Crepă! Bă, dar înceta! Mamă, fix la gard. Stai că va trebui să reconstruiesc aici. What the fuck? De ce se spawnează atât de mulți? De fapt, cred că știu de ce. Probabil e seara acum și de aia, dar... Aici nu știu dacă va fi chiar nevoie să prepar. Pentru că nu prea vin pe aici, dar... Am să încerc cât de cât. Poc, gata. Asta. Mai bine o iau pe mine. Sabia mea e clar. Va trebui să o reconstruiesc. Să reconstruiesc alta, de fapt. Nu să o reconstruiesc. Aolo! Poc. Bun. Mamă. N-ajung. Chiar nisip. Cred că știu ce să fac de fapt. Bun. Ia mai du-te! Du-te de aici, frate! Fac! Nici nu știu de ce închid ușa după mine, că tot o să ies. Nu-mi lopata, uite-o! Și va trebui să-mi fac altă lopată, mamă! Cred că o să-mi fac de aer multe. Asta ca, e cam greu. Pac. Bun. Și am așa. Pac. Bun. Sari. Am pierdut și lopata acum. Măcar să mai văd cât rezist. Da, bun, gata, a făcut rezist. Bun, deci. Aveam o grămadă! Da. Ca asta. Bă. Cum zi? Aoleu. Nu, doamne, m-a speriat. Mamă, ce m-a speriat. Cream că mi-a explodat toate sticurile. Bun. Deci, lopată. Mai bine așa decât... Bun. What? Bă. What?
mor tot. Deci, ok. Mai bine făceam un Iron X ca să mă lupt. Pentru că dă 9 damage. Am mai decât sabia de Diamond. Și să 6, adică... Mai, da, are un fel. Ba nu are. Are... Nu știu, abia ar trebui să dea mai mult damage clar. Dar pentru asta îți trebuie mai mult Iron, deci... What? Mamă! Dă 9 damage! Și asta! De ce mi-am făcut o sabie de asta? Nu știam! Oh. Și asta dă 5! What the fuck? O să mi le-au pe ăsta pentru atac? Asta... Na. Bun, am nevoie, nu am nevoie, nu am nevoie... N-am nevoie? Nu am nevoie. Nu am nevoie. O să las primul. Acum o să mă duc așa și așa, că poate găsesc diamond. Sper să găsesc diamond, dacă nu, rip. Bun. Bun, bun, bun. But you can only sleep at night. Ok. Da, e ok. Am armura, bug. Easy, leanu. Mi-am închis așa în față singur. Hai să... Dar nu înțeleg de ce pe easy se spuneți de la vrăjitoare. Pentru că vrăjitoare mi se pare că se spuneți doar pe normal la ăsta. În deșert, așa. Nu mai bine. Așa, mersi. Asta nu dispare. O trebuie să fac asta atunci. Oh! Așa, da. Bun. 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 Și bun. De ce nu-mi dai XP? Nu știu. Achievements. Serious dedication. Oh! Aici am ceva. Da, diamonds. I spy. Bun, ok. Trebuie să-mi iau găleată pe aici. Cred. Da, mai degrabă am găleată. Și cât obsidian? Dar îmi trebuie diamond. Pentru că vreau să fac portal spre nether neapărat. Am mai mult iron. Nu-mi trebuie iron. Bine, hai să-l iau. Na, cine știe? Coal nu-mi trebuie. Dar uite că la coal nu-mi dă experiență, bă. Cred că o să summon... Da, știu cum o să fac. Bun. Ce? Pentru o secundă cream că e fum acolo. Așa punem pe la caldă. Bă, stai, calul, da. Și leather-ul ăla, mamă. Și, bă. De asta nu-mi scădea mie hunger-ul. Că eram pe peaceful. Nici nu știu. Nu vin ăia. Nu vin zombalăi. Probabil că e zi. Pum-pum.
Nu prea îmi place când cobori. Fac. Da, eram 100 la mie, sigur, și era să... Nu. Bun. Acum nu știu cum să fac. Pentru că se cad acolo. S-o complicat. Așa? Bun. Aici o să fac, uite, așa. Și după o să pun scară, dar... Am dat eu scările. Bă! Ori ceva, ori nu știu. Dar este puțin capat pe aici, găsesc ceva foarte, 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 foarte drăguț. Da, trebuie să sap în jos, să minez în jos. Altfel n-am nicio șansă să găsesc diamond în cel mai scurt timp. Ce repede urci. Poc. Până atunci, voi vrea să pun asta la gătit și atâta. Pac. Scări, vedere. Mamă! Stai că trebuie să aștept. Hai, iau una și gata. Bun, gata. Du-te. Da. Cred că voi face chestia asta după... Bun. Mă, așa aud lava aia, doamne. Nu știu dacă o să pot să mai sap mult în jos. Până o să dau din nou de lavă. What the fuck? Trebuie să întoarcă asta, nu? Sau trebuie să fac, uite, așa și așa. Am făcut o porcărie. Și dacă pun, uite, așa. Să nu cade. Și după, chit așa. Oarecum minișor. Și după, voi pune aici. Da. Și după va trebui să sap, să minez, nu să sap. Ce am, frate? Uite, așa. Și după să fac așa. Wait. Oh, diamond! Fix acum voiam să închid episodul. Da, dar e doar unul. Bă. Oh, sunt doi. Haide cu 3. Nu-i cu 3. Mai trebuie încă unul. Firea. 3. 3? Nu, 2. Mamă. Mai vezi că asta e lapis. Stop. Pauză. Băi! Haide! Chide. Închis? Așa? Bine, hai, mersi. 3. 4. Aleluia! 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 Iron, perfect. Perfect, rău. Bun. Mă duc repede. Băi! Ok. Bun. Și acum o să pot să fac și portal de nether.
Deci în următorul episod de Survival, Nether Time. Nice. Era în al doilea episod. Bine, plus că am jucat eu o chemă la când am creat mapa. Da. Stick. Bun. Poate fac altceva din 7. Nu, da. The fuck? Eu asta aș folosi ca pe post de atac. Pentru că o faci cel mai ușor, de cel mai mult damage, ce mai vrei. Time. Nice, boss. Plus mai mult. Da. Da. Și am și 3 level. Bun. Cât am filmat? 26 de minute, nu din minute. Din greșeală. Da. Cum ați făcut, sper că v-a plăcut. N-am reușit să-i fac șalul ăla din spatele meu. Uite, te uiți la mine, îți place? Bine. Cum ați făcut acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și, da, cam atât. Pa, pa!